Dă-te. Hai, nu, puțin, că nu mai pot. Nu. Ia. Vezi cu ăsta? Văd, mă. Hă? Văd, cum e sus, e bine? Aici e în colț mai bine un pic. Perfect. S-a întărit materialul. Tare? Beton? Mai trage la colonie un pic. Așa, de sus în jos. Așa. Trage, trage. Merge să dau? Ia să dau. Păi ia-l, eu să-l iau. Scoata și toate materialele din lume. Temaș Angelina Jolie. Și Elsa. Și toată s-o... Nu, nu se acoperă, nu!